Lupta va ține până la urmă. Așa scrie Daniel. Lupta crâncenă în turmă. Unii urcă, alții cad. Gemeva de suspine în al plânsetelor clocot, iar armatele păgâne al lor tată de hoftet. Înspre iadul lui văpaie vin crii răi, fără de număr, vin din câmpul de bătaie cu prizonieri pe umăr. Și în a lor întâmpinare, prin pulbere și cenușă, stă Satana la intrare și întreabă de la ușă. Unde ați birui frăție pe câmpul de bătălie? Să aduci atâta roadă? Mintea nu vrea să înțeleagă. Unii văd că aduc sece, alții biserici întregi, iar acum dați jos din spate prada ce-ați agonisit și spuneți-mi fiecare ce ați făcut de ați biruit. Doamne, noi de dură moarte, la odihnă nu ne-am dat. Am luptat și zi și noapte, așa cum ne-ai învățat. Iar când am văzut că unii se închină și n-așternut, noi în îngeri de lumină îndată ne-am prefăcut și le-am spus: lăsați mai moale, că doar nu sunteți voi sfinți, ci-i cu atâtea osanale, vreți ca să înnebuniți? În adunări păstrați liniștea, că paharul vostru-i plin, și dacă-i plin, ce vă face să strigați mereu amin? Vorbitorilor de la masă, ce vorbeau de adevăr, i-au făcut să cadă în blasă de dragul oamenilor. La femeile sfințite, care n-au avut lucrări, noi le-am spus că dezvelite pot să intre în adunări, iar la cele tinerele, fără de bărbat deloc, noi le-am spus că pot să umble cu păr creț, cu capul gol, și le-am dus prin magazine, prinse de-al mândriei clește, până și-au venit în fire să se îmbrace bărbătește. De-a tinereții poftă, nu-i păcat, Domnul se îndură. Noi le-am spus să se iubească, că așa scrie în Scriptură, iar la unii am strecurat gândul că ei sunt mai sfinți și niciunul nu-i curat și ca ei neprihăniți. I-am răcit din râvna mare, făcându-i mai căldicei. Sub pretext că n-au mâncare, le-am făcut un obicei, să nu mai primească în casă îngerii din slăv divine și închiși în necredință să creadă că așa e bine. Ce să-ți mai spunem, stăpâne, că timpul-i scurt, precum știi, nu ne ajunge veșnicia tot planul ați povestit. Și Satana-i mulțumit, râde iadul plin de fum. Către iadul lui văpaie vin însă alții acum. Zrențuiți și plin de zgură, șchiopătând cu brațul gol, înspre iadul lui văpaie vin cei biruiți acum. De pe scaun plin de zgură pune mâna pe făclie, se îndreaptă spre ei Satana și le spune cu furie: stați toți în fața ușii și dați imediat raportul. Spuneți-mi acum mie, unde-i prada ce o aștept? Doamne, noi de dură moarte, la odihnă nu ne-am dat. Am luptat și zi și noapte, așa cum ne-ai învățat. Dar când ne-am agățat de unul ce-l văzură mai jos pus, au chemat cu tot stăpânul și s-a prezentat Iisus. Și în timp de o săptămână, prințul adevărului le-a legat la toți la mână armele luminii lui. Am dat cu duhul mândriei și pe unii am răpus, iar în timpul bătăliei a apărut între ei Iisus. Și pe când luptam în față, încercând suflete a scoate, cei cu darul de vedenie ne-au lovit grozav în spate. Oamenii aceștia, stăpâne, nu stă aici de pe pământ, stau mereu în rugăciune, botezați cu Duhul Sfânt. Nu poți, Doamne, să-i întorci de pe drumul strâmt al lor, au putând și pe proroci și Iisus le e păstor. Ei și-au răstignit toți firea și nu vor să mi se închine, nici nu le înțelegi vorbirea, căci vorbesc în limbi străine. Așa că, blestemați, stăpâne, am venit cu pumnii goi, de te-ai duce chiar și tu, cu toată oștirea zdrăgească, nu poți să-i întorci, stăpâne, din a lor glorie cerească.